Caricaturiștii și redactorii extrem de virulenți de la Charlie Hebdo vizează principalele religii, politicieni și celebrități, agitând standardul libertății de expresie și luând în zeflemea corectitudinea politică. Hebdomadarul cu orientare de stânga, publicat în format de ziar, a fost lansat în 1970 și a succedat săptămânalului Harakiri, care fusese interzis din cauza conținutului considerat mult prea ofensiv de către autoritățile franceze de la acea vreme. Charlie Hebdo s-a aflat de multe ori în mijlocul unor scandaluri judiciare, fiind adus în fața instanței pentru defăimare, dar cel mai mult a intrigat publicarea caricaturilor cu profetul Mahomed în câteva ocazii. Controversele au apărut în februarie 2006, când Charlie Hebdo a republicat două caricaturi ale profetului, publicate inițial de cotidianul danez Jyllands-Posten. Un atac asupra sediului publicației a fost dejucat de serviciile de securitate daneze în 2010. Un grup de asociații musulmane a intentat proces contra revistei Charlie Hebdo în condițiile în care tirajul ediției cu caricaturile cu profetul Mahomed a depășit 500.000 de exemplare, mult peste tirajul obișnuit de 55.000-75.000 de exemplare. Instanța franceză a dat însă dreptate revistei, considerând că respectivele caricaturi i-au vizat mai degrabă pe teroriști decât pe musulmani. În anul 2011, Charlie Hebdo a scos o ediție specială intitulată Sharia Hebdo, după ce în alegerile din Tunisia, partidul islamist Ennahdha a câștigat cele mai multe voturi. Revista a menționat că editorialistul a fost însuși Mahomed, care a amenințat că cine nu va muri de râs va fi pedepsit cu 100 de lovituri de bici. În ziua în care publicația a ajuns la chioșcuri, sediul redacției din Paris a Charlie Hebdo a fost ținta unui atac cu sticle incendiare. În ianuarie anul trecut, revista a publicat o ediție de 64 de pagini care era anunțată drept prima parte a unei serii de caricaturi despre viața profetului Mahomed. Dacă oamenii vor să fie șocați, ei vor fi șocați, afirma la acea vreme redactorul șef al Charlie Hebdo, Stéphane Charbonnier.